Bine ați venit la Sibiu Meetup numărul 28. Eu sunt Ștefan, pentru cei care nu mă cunoașteți, organizatorul și hostul. Trebuie să mă uit pe script, că dacă nu uit ce am de zis. Ca de fiecare dată suntem și live pe YouTube. Sper să ne audă și să ne vadă oamenii cum trebuie. Sibiu Meetup îl găsiți cu handle-ul Sibiu Meetup pe toate canalele de social media. Dacă vreți să dați un follow, un share, un subscribe, oriunde, fără nicio problemă. Astăzi avem, printre altele, sucuri, apă, chestii, dacă aveți, stickere, dacă aveți, avem acolo. Îl avem pe Nick și pe Diana, așa, care o să ne vorbească despre PHP și LiveWire. Și acestea fiind spuse, o să-i predau cuvântul lui Nick. Salut, Diana, cui? Mulțumesc, eu tu ce? Ok, perfect, excelent. Diana, după că, dacă făceam invers, nu mai stătați niciunul la mine. În primul rând, vreau să vă mulțumesc că ați venit și asta o spun sincer, nu doar de compensență, că puteați să fiți oriunde și eu știu foarte bine, doi copilași acasă, nevastă, o să plătesc cum pentru timpul pe care te aici. Da? Și una peste alta, ați venit și la o conferință de PHP. Serios? Faceți PHP acasă sau? Răzvan, tu faci? Altcineva mai este din tot PHP, nu? Restul C-Sharp? Da. Ce mai? Ca să... Nu e neapărat despre PHP, de asta întreb. Ne putem ancora și să ducem conversația unde trebuie să atingă pentru toată lumea. Doar C-Sharp, PHP? JavaScript, nu? Angular, JavaScript, cool. Ruby? Tu, Ștefan? Nici măcar! Numele meu este Nick Ciolpan, vin din partea Grafino. Poate singurele lucruri care merită menționate în punctul ăsta, că nu am venit să fac employer branding, este că eu sunt sociolog de, ca și formare. Am încercat și ca meserie. Nu mi-a ieșit, fallback-ul a fost PHP. Da. Momentul de față sunt managing partner care codează mult prea mult decât ar trebui pentru sănătatea lui mentală și pentru bunăstarea companiei. But it is what it is. Ați venit să vorbim despre PHP, pe frontend. V-a fost dor de asta? Râdeți, dar uite, pe vremea mea asta însemna full stack development. Un fișier de PHP, un index.php în care rezolvam și baze de date, rezolvam și UI, rezolvam de toate și asta era povestea. Și am colegi care îmi spun, băi Nic, oprește-te, nu mai spune că pe vremea ta, că oricum nu ești nici așa bătrân și atunci existau alternative, existau framework-uri, existau metode de a scrie cod în mod corespunzător, ceea ce mă face să cred că primeam eu proiectele alea shitty. Pentru că asta făceam, da? Deci asta făceam 12 ani, acum 12 ani. Not that long time ago. Thanks God că astăzi avem framework-uri și instrumente moderne cu care putem să lucrăm. Știe toată lumea ce este LiveWire? Bonus points dacă lucrează cineva cu LiveWire în momentul de față. Superb. Trească la Ravelu. Și uite, ăsta este unul dintre momentele în care m-aș fi bucurat să am în continuare telefonul cu keynote-ul, pentru că vedeam și current slide și next slide și adevărul era că de fapt vreau să-l țin în mână pentru că, again, oricine are copii și nevastă acasă, să vorbești la un meetup, nu e scuză să nu răspunzi la telefon. Acum e posibil să ratezi. Ce face LiveWire ăsta, de fapt? Okay. Îți permite să faci full stack development pe frontend. De ce? N-aveam destule instrumente. Ce face diferit? Ce faci? Poți să scrii interfețe, da, de utilizator în PHP. Interfețe care se randează pe server și ajung în browser doar în momentul în care clientul le cere. Exact cum făceam și înainte. Care e diferența principală? Poți să ies din de după masă? Există o diferență importantă. Da? Și de data asta nu trebuie să mai faci un refresh la pagină ca să vrei să-ți faci în data. Și până la urmă, asta este tot ce ne-am dorit. De fapt, ne-am apucat să complicăm toată lumea asta. Mă credeți că e complicat cu stack developmentul astăzi? Mă crezi, nu? Și mă crezi pe cuvânt sau ai fost acolo când... Nu am fost.
foarte bine. Ei, norocosule. Norocosule că nu știi ce pierzi. Tu știi ce simplu era front-end development, cel puțin de vreme? Aveam un site care se numea Zen Garden. Poate ați auzit de el dacă n-ați văzut cu el. Era un site unde aveai niște markup de HTML și tot ce trebuia tu să faci era să te dai peste cap, să-l faci să arate cât mai diferit al colegului tăi. Să faci o temă nouă cu CSS. Asta era provocarea noastră la programator de front-end. Da? Să facem o temă cu CSS, un site care se numea Zen Garden. Ăla era cel mai complicat. Numele spune tot Zen. Dacă eram mai curajoși și vreau să facem ceva mai complicat, făceam hamburger, care își făceau tot pe nume din CSS și HTML. Nu? Cu pseudo-state, cu siblings. Știți despre ce vorbesc? Era simplă viața. No. Am vrut să putem să avem, eram invidioși pe ăștia de pe cu interfețele lor de desktop, da? Și pe mobile la fel. Dinamice, rapide, nu-ți dai seama că se întâmplă interacțiunea. No browser refresh. Am ajuns să avem ce ne doream. Feeling-ul pentru unii oameni din comunitate este că nu l-am obținut așa cum îl doream. Da. Adevărul este că sunt câteva byproducts, câteva side effects al tot procesului ăsta până când am ajuns la the likes of React și Angular. Bun, avem approach-ul ăsta data-driven versus UI-driven, care arguably e un model mental mai productiv și mai sănătos. Da? Înainte, UI-driven însemna că aveai jQuery, trebuia să vânezi elementele, da? Trebuia să reții unde sunt, să reții dacă sunt cached sau nu, totul era imperativ. Acum îmi declar cum arată data, îi spun framework-ului cum vreau să fie gestionată și el se ocupă să facă asta în cel mai eficient mod. Da? Dar plătim cu sufletul. Nu o spun eu. Asta este un extras din site-ul de Livewire, creatorul lui fiind Caleb Porcio. Sper că pronunț corect numele. Nici la Ravel nu pronunț întotdeauna cum trebuie, mă mai taxează lumea la capitolul ăsta, care zice că, ok, am obținut ce am vrut, da? Avem, într-adevăr, acum o modalitate de a scrie aplicații la fel ca băieții de backend. Oricum, noi nu am vrut treaba asta, ăia de pe backend au vrut, pentru că erau invidioși pe ce avem și, practic, au reinventat Spring-ul în AngularJS, that's what happened. Spune că nu numai că e complex, e insanely difficult. A very specific choice of words. Insanely, serios. Cum ai spus că Cristi. N-ai fi zis că e insanely. Te-ai apucat, this is what I found when I came here, this is what I'm working with. Chiar așa nebunește, ți-am zis, făceam ce se se înainte pe front. Da? Ce anume este chiar așa insanely la flow-ul ăsta modern de development? Și menționam mai devreme. Avem un model mental nou, dar e un model benefic și e un model mai ușor de înțeles, inclusiv pentru începători. Avem virtual DOM-ul ăsta, care nu e un must, dar este cât de cât sinonim, că vrem că nu vrem cu framework-urile moderne, care în mare parte face treaba singur, acolo în spate. Până în momentul în care nu mai face. Programator de React, Vue, Angular, ai spus? React? Yeah. React. No, până în momentul în care you don't know why it doesn't track well. Da? În Vue sunt și niște workaround-uri care la un moment dat au fost documentate, acceptate. Pe Angular ați acceptat deja treaba asta, a spus. Nu funcționează întotdeauna cum trebuie. Hai să le dăm opțiunea să aibă acces la tracking strategist și să-și aleagă ei cum se comportă componenta respectivă. Dar sunt niște limitări care, inclusiv creatorilor, au început să le admită. Dar asta e cea mai mică problemă. Component lifecycle. Cea mai mică problemă. E într-adevăr ceva nou ce trebuie să înveți, există diferențe între framework la framework, dar treci prin ele, mergi mai departe, Webpack. Webpack este preferatul meu, da? Full disclaimer. Era să zic, my opinions do not represent the company, ca pe Twitter. Nu sunt chiar așa hater, am venit într-adevăr să mă descarc, da? Că asta e oportunitatea, am și-o pe suflet. Nu sunt chiar așa extremist. O să fiu extremist pentru scopul conversației. Dar Webpack are unul dintre cele mai pasiv-agresive moduri de a interacționa cu utilizatorul. Create React Script. Da? Ai o problemă de Webpack? Cum să nu? Sigur.
eject. And you can take a look under the hood. Poți să faci ce vrei tu, să faci debug în aplicație. Dar Doamne ferește să mai vrei backwards compatibility. Nu? You can eject. But be careful, it's forever. Nu te iartă. De cele mai multe ori ajungi să trebuie să te uiți cu capotă. Avem problema asta de switch de context. Și asta este interesantă dintr-un punct de vedere mai ciudățel. Da? Și anume, ok, switching de PHP și JavaScript, Java și JavaScript, C-Sharp și JavaScript, it's always something și JavaScript. Dar te-ai fi așteptat ca programatorii de backend care fac în mare parte 80% programare pe stack-ul lor, vorbim acum de programatori de backend care fac full stack, da? Live Warriors, a full stack framework. Te-ai fi așteptat să-și apere un pic mai mult ecosistemul din care vin. Dar am observat exact invers. Programatorii de frontend care trebuie să facă full stack, they take a look at the backend și dacă tu ai closure acolo, zic, mă, dacă asta au avut ei nevoie pe backend să facă aplicația, dacă asta știu, dacă asta funcționează pentru ei, it's fine. Whatever works for them. Dacă pot să fac treabă bine, dacă nu, eu învăț de frontend. Programatorii de backend sunt foarte opionați pe partea altă, dar nu în direcția în care ai fi crezut. Nu vin și zic, mamă, ce mi-aș fi dorit să scriu Java. Nu, din contră. Va din framework extraordinar full stack, Java. Ce e asta? Prefer să scriu JavaScript, să scriu Angular. Și nu te aștepta de la tipul ăsta de approach. Se leagă de faptul că ăsta e un concept din sociologie, da? Habitus. Suna habit, e legat un pic de habit, e mai mult de atât. Unele obișnuințe ale noastre ca și programatori am fost socializați de la naștere să le adoptăm mai repede. JavaScript-ul pe frontend e unul dintre habitusurile astea pe care le avem ca și comunitate. Nu? De ce le este mai ușor să scrie JavaScript pe frontend? Pentru că JavaScript este limbajul browserului. Da? Dacă e argumentul ăsta și îl analizez până la capăt, does it always stand? Not always. But you will have a very hard time to tell this, da? Fără să fii ars pe rupt. Mai trebuie să menținem și repozitorii multiple și astea, de fapt, sunt simptome ale unui what? Decoupled architecture. Nu? Decoupled architecture, care e un subiect pentru altă discuție. Problema mea cea mai mare, pe de altă parte, este o problemă simplă de formă. Problemele mele ca programator încep în momentul în care intru pe un codebase nou, nu? Și prima reacție este, domnul, cineva a lucrat aici. La fel ca pe șantier. Da. Ați auzit vreodată de colegul vostru sau de voi să intrați un proiect nou și să spuneți, ce e fain, frumos. N-am ce să zic. Domnul, cineva a lucrat aici. Și am reacția asta de când mă știu. Problema este că, cu toată experiența mea și full disclaimer, again, mai fac și alte lucruri pe lângă programare, poate am rămas în urmă, încep să am a harder and harder time să înțeleg și să devin imediat productiv în momentul în care lucrez cu modern full-stack development. Main culprit fiind de cele mai multe ori frontend-ul. Și discutăm un pic despre formă. Un exemplu în Blade, un exemplu în dreapta în React. Colegi de-ai mei, da? Junior, mid. Ăla din dreapta e mai simplu de înțeles. Really? Hai să le citim împreună. Deci, în majoritatea cazurilor, îmi citesc exemplu un Blade programator care n-a scris PHP niciodată. And they're having a hard time explaining what happened on the right. La fel de rapid, cel puțin. Short circuits. What are those? HTML cu JavaScript. JavaScript. Normal că știți JavaScript. Pentru că ăsta ați fost socializați. Dar map. Map-ul ăla e măcar să numește map în toate limbile. Majoritatea au un mod de a face asta, e select. Nici măcar nu se numește așa, trebuie să știi. Și cheia respectivă, care povesteam mai devreme de ce nevoie de ea. Nu? O treabă de virtual domn, să ne asigurăm că ținem track-ul în array-ul care n-au alte identificatoare. E ușor pentru că ai fost socializat și ai depus la un moment dat efortul să faci chestia asta. E mai ușor să citești exemplul din stânga. Și nu ne oprim aici. Orice fel de aplicație trebuie să aibă un use case. Și majoritatea use case-urilor implică interacțiunea cu o bază de date. Posibil. Hai să luăm task-urile alea de pe backend, din baza de date.
facem un fetch. În Livewire e mai simplu, într-adevăr, că accesăm, avem acces la tot framework-ul în frontend. Folosim eloquent items all, we got them all. Pentru arhitectură de coupled, trebuie să facem un agent call. Dar facem un agent call. Nu, că avem un Redux. Cu dispatch, nu? You select. Ce înseamnă dispatch și select? Știți pentru că ați învățat, că a trecut prin documentație la un moment dat. Documentația se poate schimba, naming-ul ăla se poate schimba. Da? Knowledge-ul ăsta este foarte fragil. Asta știți, mâine poate nu mai știți. Poate înseamnă altceva. Dar stai, pentru că nu e complet. Asta trebuie să legeți undeva. Nu? Și avem un fișier de acțiuni în care avem function definition-ul, cheamă case, mai avem un payload unde trebuie să mai respecificăm o dată type-ul, să fie același nume cu function definition-ul. Dar de data să fie uppercase și snake-case. Și Doamne ferește să nu fie așa, pentru că folosești Airbnb styling-ul și te taxează. Doamne ferește să nu fie așa, să-l faci tu altfel. Așa, mai avem și un little, sir. Dintr-o dată am stabilit că e ok să avem un switch imens în care ne gestionăm tot setul aplicației. Acum ăsta este standard, da? Worldwide! Și fiecare caz trebuie să returneze imutabil tot state-ul, unde facem de fiecare dată spread la state-ul trecut, modificăm ce avem de modificat. Tu îți faceți chestia asta, nu? Nu. Ce faci? Ai mai tăiat din ele, tu descrii acum niște probleme de acum 5-6 ani cu switch-urile astea, acum dacă folosim Redux Toolkit, da, nu le mai avem. Într-adevăr, da. Sunt niște probleme care nu mai există toate astea. Fără, așa e. Putem să continuăm discuția și pe topicul ăsta. Nu, are sens, are sens. Folosim Image.js. Dar cât ai spus acum 5 ani? Acum 5 ani? Nu, acum. Mă refer că nu sunt probleme de anul ăsta, să spun. Pentru că it makes me sad că sunt probleme de anul ăsta. Am codebases, legacies în care așa arată, da? Și Vuex și Redux. I'm still dealing with this on a daily basis. It would not be a problem dacă am ține codebase-urile astea la zi, ultimele developments. Da? E un proiect nou, o să fie că l-ai pornit sau ați reușit să îl duceți la zi cu... Cred că este o altă discuție. De probabil. De facem aflu la librările. O edită, mă, discuție. Bă, e fain. E imens de mare. E discuție care ar trebui să o avem mai des. Hai să zicem că îl facem să meargă, deși keynote-ul e lousy compiler. Avem o problemă. Ce e altă? Probabil este fragmentul ăla gol, în care, din nou, m-am căzut de acord că e mișto. Vrem fragmentul ăla gol, pentru că altfel cum punem două elemente unul în altul? Dar chiar e o problemă sau e o limitare de framework? Dar să te fericiți cu el. Dacă să facem să meargă, trebuie să apelăm la Webpack. Ne uităm un pic în spate, probabil am pus loaderii unul după altul. Am umblat la el, ok, merge mai departe acum. Mariana, ai spus. Mariana, așa e, ai dreptate. Evoluează, da? Pentru că și Livewire-ul e un development care tot a învățat din procesul ăsta. Da? The React-ul, obviously, trebuie să învețe, nu? Din propria istorie. Dar încă am codebase care nu este actualizat. I'm still dealing with whatever we thought was the standard a couple of years ago. Și 5 ani? Last year I was starting projects this way. That as well. Bine, probabil, again, I was being assigned the shittiest project. And this might have never happened to me before. Problema principală nu este exact tehnologia sau benchmark-ul sau cât de performante sau care a fost reason-ul din spate. Problema este că orice transformăm în ceremonie, într-un mod care este universal, acceptabil. Pentru că modul ăla pe care l-am descris eu în spate se folosește worldwide. Și nu ne-am vorbit între noi. Nu? Da. Toată lumea urmează niște exemple de pe internet. Când au apărut atunci prima oară framework-ul respectiv, ne-au dat două, trei exemple, le-am urmat pe alea fără să avem nevoie neapărat de ele și așa ajungem după trei ani să spunem, oare chiar avem nevoie de asta, dați oameni. Toată lumea vrea să facă noile recomandări și să schimbă și Întrebarea asta cu chiar aveam nevoie de ea, asta o aud din ce în ce mai rar. Nu cred că am auzit-o vreodată. Băi, chiar avem nevoie de framework-ul ăsta sau nu? Pentru că ce se întâmplă de fapt e tot la fel. E un aspect care nu îl discuți neapărat la calculatoare sau la informatică. Da? E un concept de care m-am lovit eu.
și pe care îl observ, că foarte multe direcții în care mergem în lumea noastră nu vine neapărat în urma faptului că am stat de fiecare dată când am primit ceva din cultura în care ne aflăm, ok, let's benchmark it, hai să facem cercetare cu grup de control, o altă echipă în care avem un grup experimental, testăm, analizăm rezultatele și mergem cu cea mai bună decizie tehnică. Și avem un feedback loop înapoi către originatorii ritualului. Nu, nu avem asta. Da? Sunt alte forțe at play care controlează tehnologia cu care mergem mai departe. Da? Și până aici, v-am spus de la început, am venit să mă descarc, altceva n-am făcut, e ok, nu mi-e frică de zeii JavaScript-ului. Aia sunt niște creiere, într-adevăr, care stau acolo unde sunt ei și vin cu toate tubulurile astea pe care eu le folosesc și ar trebui să fiu grateful pentru ele, da? Îmi fac bani, îmi fac viața mai ușoară, eu vin aici și mă plâng, e ok, se răzbună soarta pe mine, că oricum mă întorc, Marian, și o să lucrez pe codebase-urile alea ale mele, da? Cu action și reducer, da? Dar știi ce? Ce spuneam mai devreme? Problema cu ceremoniile și cu ritualurile este că sunt sticky. E foarte greu să scap de ele. Traducând treaba asta în operațional, ar însemna să refactorizăm, nu? Să reușim să fim la zi întotdeauna cu toate proiectele, să avem un proces de business care nu ne aduce în curte proiecte legacy cu ce v-a arătat mai devreme. E foarte greu, e foarte greu. Exact. Explică business-ul. Explică business-ul, exact. Păi business-ul ar trebui să vină din zona asta. Ea ar trebui să ne explice lucrurile astea. Na, și pe lângă faptul că e un aspect operațional, da, care poate fi teoretizat, e și o chestie care din nou ține mai mult de cultură decât ține de știință. Da? Mie mi s-a întâmplat. Da? M-aș bucura să existe dintre voi unii care pot să empatizeze cu mine. Da? La fel cum aș bucura să nu empatizează cu problemele astea, da? Dar eu am văzut oameni folosindu-se și făcând enforce la ritualul de tipul ăsta din motive de putere. Păi ce complicat e codul meu! Păi că se chinuie ăștia! Ce mă, voi nu înțelegeți? Păi n-ați folosit librăria aia! Da? E un limbo de putere. Îmi spune mie că sunt deștept. Am să fac ceva din punctul ăsta de vedere. Poate să fie o chestie de identitate, dar cu cine vrei să te asociezi? Vrei să încerci și PHP pe front-end ca bătrânii sau vrei să fii în rând cu copiii cool, da? Care este cel mai cool framework la ora actuală? Ce limbaj de programare? Oh, bună întrebare, vezi? Bine că n-ai sărit direct JavaScript. Svelte! Ce limbaj vrei tu? Cum te cheamă? Ce, eu? Da. Alex. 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 Tu ai întrebat, nu? Nu, Maria. Eu am întrebat. Ai ce limbaj de programare? Da. Ah, ok. Da, nu. Așa să rămâne ca cu JavaScript. JavaScript-ul sunt zergi din StarCraft. Da? Pentru fiecare un programator nou de orice limbaj apar 100 de programatori de JavaScript. Nu mai trebuie ce limbaj. Da? E frică să dea răspuns. Mai este și chestia asta de peer conformity. Da? Și de pressure. Asta se leagă de un alt topic. Cum? FOMO, da. Fear of missing out. Aveam o conversație tot acolo cu un coleg, acum multă vreme, făceam view. Că făceam la Ravel, făceam și view. Și mă întreba ceva, băi, dar n-am trebuit să trecem pe React. Poate, dar de ce? Păi, uite, mă uitam pe LinkedIn și dacă caut React, am 5.000 de joburi pe locația asta, dacă caut view, doar 2.000. Are you honestly afraid că n-o să poți aplici pentru alelalte 3.000 de joburi în plus pe care tu le ratezi prin faptul că nu ai tehnologia respectivă în CV? Dar de ce să nu admitem? We do this. I do this. You don't? Mai e o chestie cu treaba asta de ritualuri și de proceduri și de protocoluri și tot ce ține de antropologia și cultura umană. Unele sunt bune. Dacă te duci să te operezi, vrei ca doctorul tău să se fi spălat pe mâini. E un protocol ok. Uite, am fost la o nuntă acum 2 săptămâni și știți toți, împopoțănăm mașinile cu baloane, punem flori pe ele, dăm o tură până oraș, până la biserică și clansonăm, nu?
No, Doamne ferește să nu faci treaba asta, la, la mine în zonă se face, că ți-ai distrus familia. Păi ce am făcut, Nicule? Am făcut nunta asta și nu știe nimeni că am făcut nunta, așa e tradiția. Nu mai sunt buni părinții două săptămâni. Dar popa ce face? Popa te întreabă când ai ajuns acolo? Băieților, clansonat? Nu? Nu? Nici flori pe mașină? Nu? Nunta asta se oprește aici. Unele rituri poți să trăiești bine mersi fără ele. Nu se mai întreabă nimeni cum au apărut. Asta este problema. Da? Și este un alt exemplu, acela cu porumbul la fiert, unde tăiai capetele, dar asta e o poveste pe care vă spun la bere, dacă mergeți. Un alt aspect ce ține de LiveWire exprimat în copiul principal de pe site este asta că it makes building dynamic interfaces simple. Un lucru pe care eu îl iubesc din tot sufletul, pentru că până la urmă despre asta este vorba în industria asta noastră. Știți cine este băiatul? Jeff Raskin? Program manager la Apple pentru Macintosh, pentru primul Mac. Și el a zis treaba asta. Din punctul de vedere al utilizatorului, tot ce contează este interfața de utilizator. Orice altceva ce facem noi în zi de zi, în cod, este waste. E în plus. Niciodată n-a venit un consumator al produsului să te întrebe ce ai folosit aici. Da, păi dacă nu e Snake Case, nu-l folosesc. Nu. Devenim din ce în ce mai buni la a gestiona acest waste. Din automotive este cineva? Am fost pe acolo, dar pot să spun. Conceptul din Lean, de muta. Lean. E un cuvânt din japoneză. Și acest muta e de două feluri. Avem unul care nu creează valoare deloc. Da? Dar este necesar. Din punct de vedere operațional. Ba, avem probleme, trebuie să gestionăm cumva state-ul pe front-end. Dau exemplu. Da? Și sunteți de acord că multe din riturile și lucrurile pe care le facem în momentul de față, le facem pentru că sunt necesare. There's no way around it, nu? Trebuie să le facem. Mai un al doilea tip care spune că nu sunt necesare pe lângă faptul că nu aduc niciun fel de valoare. Necesare pentru cine? Cine zicea mai devreme că e important? Pentru utilizator. Aduce vreo valoare reală pentru utilizator modul în care gestionăm noi, modul în care organizăm proiectul, că e decoupled, că nu e decoupled, că e full stack, că folosește JSON APIs pe GraphQL, altceva. Aduce vreo valoare? Zero valoare! Deci muda de tipul 2, dar nici valoare, nu e nici necesar. Da? E necesar pentru noi. Pentru CV-ul nostru. Da? Bine, mai avem și mura, care ține de inconsistență. M-am legat de faptul că I have to jump PHP and JavaScript back and forth. E un tip de waste care este produs de acest tip de transport. Uite, un exemplu foarte bun, ai în echipă, o echipă unde ai programatori de web, ai programatori de mobile, tehnologie diferită. Aia pe backend fac pe HP, aia pe mobile fac iOS, pe exemplu, da? sau Xamarin, sau ce vreți voi. Ăla de pe mobile pleacă în vacanță, ăla de pe web avea de schimbat dintr-un integer într-un float. It's not gonna touch that codebase. And you gotta put that on the invoice pentru client. It's waste. E waste de tipul mura. Mai avem și murim. Și aici faptul că am toate problemele astea, care sufletul meu simte că trebuie să existe un mod mai bun și eu totuși trec prin ele, makes me sad. Da, mă face stresat. Cum? Niște domenii. Normal. Probabil că putem să zicem că există, poate vreo diferență între front-end și back-end. Da. Dar scadă un pic mita. Corect. Și bancherii vreau să se spere pe mâine înainte de să semnăm deal-ul. Un ultim entry de pe site LiveWire spune că this is like nothing you have seen before și astea sunt minciuni mari și gogornate. Am lucrat cu LiveView înainte, pe Phoenix, cu Elixir. Acolo am aflat de lumea asta. I can finally do something else besides JavaScript on the front-end. Avem Hotwire-ul din lumea Ruby. Înainte de asta, băieții DHH și prietenii făceau Turbo Links, care era prima încercare.
la giving up on reloading pages fără să folosești alte librării. Octavian, la ce te gândești? E ok dacă nu ești de acord cu mine, asta am încercat să fac. Să vă pun într-un state of mind. Dar e altă chestie care este importantă. Spune, dacă vrei să înțelegi, you just have to look at the code. Și asta facem noi ca oameni în majoritatea timpului în care stăm treji. Ne uităm. Și ăsta este modul în care interacționăm cu lumea. Asta este principala noastră interfață, dacă e să folosim limbaj programatic. Da? Forma este foarte, foarte importantă. Ce observăm? Ce ne dăm seama că este? Și sunt domenii în care forma e importantă și doar atât. Avem exemplu arta. Da? Ați văzut opere de artă din cuie pătute în perete? Da? Sau acuarele sau mai știu ce. Acolo forma este tot ce contează. Da? Ce văd? Sunt domenii în care structura e probabil să fie mai importantă decât forma. Inginerie civilă. Degeaba e frumoasă casa dacă nu stă. Și sunt domenii în care ambele sunt la fel de importante. Da? Pentru un avion e important ca aripa să fie solidă, să nu se rupă când trece în turbulențe. Dar dacă nu are formă aerodinamică, it won't take off. La fel și în software. Degeaba e cea mai bună structură in place by the benchmark. În punct de vedere ce dictează LinkedIn-ul. I don't know. Dacă forma nu te ajută să duci produsul ăla cât mai repede în piață, dacă forma nu te ajută ca oamenii tăi să facă onboarding rapid, să înțeleagă cu ce lucrează, ca oamenii de domeniu, ca oamenii de business, să fie conectați cu produsul pe care îl dezvolți, it won't take off. O să îngropi proiecte cu cea mai bună structură. Asta este puterea formei. Dacă v-aș fi întrebat și n-aș fi dat prea rapid pe următorul slide, să vă imaginați o casă, probabil veneați cu ceva de tipul ăsta, chiar dacă a stat toată viața la bloc. E un arhetip. E un arhetip. Să zic acasă, casă, mă gândesc la ceva de tipul ăsta. Se leagă de formă, da? Arhetipurile astea sunt moștenite, ne naștem cu ele. Că ești în România sau că ești la polul opus al lumii, soarele răsare, apune, vine luna, nu? Avem, practic, aceleași ritualuri în care trecem, e normal să avem și arhetipuri comune. În stânga e o casă și o casă mare și tot ne dăm seama că e o casă. Putea să fie de 10 ori mai mare, dacă își păstra aceeași formă, tot știam că e o casă. În dreapta poate să fie orice. Un muzeu. Silozul ăla din Norvegia, de Doomsday Grains. Dacă faci treaba aia mare, este depozitul de la EMAG. Nu mai e casă. Nu știi să-mi spui că stă cineva acolo. Dar din punct de vedere structural și funcțional, ambele sunt case. Da? Da. Punct de vedere structural și funcțional, și în live wire, și într-o arhitectură decoupled, where the decoupled part was not necessarily a user pain, le construiești pe păuri. Am luat ChatGPT și l-am pus să-mi descrie ce vede în componenta de live wire și ce vede în componentele mele de acum 5 ani de React. Da? În partea stângă a mea, componenta de React, în partea dreaptă este cea de LiveWire. Mai mult, i-am spus să fie cât mai concis când îmi descrie ce se întâmplă în fișierele mele de React și să fie cât mai descriptiv în momentul în care îmi descrie ce vede că se întâmplă în componentele de LiveWire. This is what I got out. Treaba asta de lizibilitate și de formă nu e o chestie de preferință. Pentru că lumea încă dezbate tabs sau spaces. Bine, e un raport de la GitHub care spune proporție de 75%, lumea deja s-a hotărât de spaces, da? Mai sunt 25% de indivizi care consideră că... Dar este studiu făcut care spune că programatorii care folosesc două spații în loc de taburi, deci două spații, nici măcar patru spații, sunt mult mai bine plătiți decât aia care folosesc taburi. Da? Nu zice nimic de productivitate, dar probabil de acolo este derivat faptul că sunt plătiți mai bine. Or fi mai productivi, nu știu, or fi mai eficienți. Dar există un output, da? Un experiment repetat cu rezultate constante
care spun că programatorii care folosesc două spații sunt mai productivi. Nu e o chestie de taste. Nu e o chestie de taste. But do we benchmark? Da? Do we experiment before we go with the tech stack? Nu. Dăm search pe link. Asta avem pic. Cum? Asta avem pic. Deci, nu vorbesc de capi și cohesion, nu intru în topicul din astea, da? Dar mie e mult mai greu să navighez și să înțeleg ce se întâmplă într-un use case. Nu știu, lucrați cu use case-ul sau nu. DDD, altceva. I don't know. I'm having a hard time if I have to navigate prin multiple fișiere ca să înțeleg ce face use case-ul meu. E simplu, e o chestie de formă, nu-i altceva. Și am și teste mult mai bune și mai ușor de scris, da? Să se testă pe componenta de LiveWire. În real trebuie să-mi testez UI-ul, trebuie să-mi testez, cum îi spune Redux-ul, trebuie să-mi mocuie și să-mi testez API-ul. Același output. Testez același lucru. Bine, nu trebuie să fie neapărat full stack PHP, da? Sunt fan PHP, dar nu chiar în halul ăla. De ce nu full stack JavaScript? Dacă e o problemă de consistență de limbaj, dacă e o problemă de formă, da? Pe care arhitectura de coupled o introduce. De ce nu JavaScript? Bine, dacă aveți voi ceva JavaScript, cum să nu? Works. Am fost mare fan Meteor. Am proiecte livrate în Meteor. Am vrut de curând să încep unul nou. Meteor e o aplicație, e un framework isomorphic care îți permite să rulezi același cod și pe server și pe frontend. Mare fan! Am avut probleme, am migrat, m-am întors acum ceva vreme, vreau să fac cu frontul pe Vue 3, nu aveau compatibilitate cu Vue 3, aveau ceva cu Vue 2 și aia a slăbut, am zis că poate reușesc să contribui. Am întrebat, mai folosește cineva Meteor? Nu, cineva din comunitate? Da, suntem huge! Cum să nu? Huge community! Follow us on Twitter! Ăla a fost ultima dată când am mai auzit de el, gen. Da? Nu știu, poate nu fi un lucru bun. Toată partea asta. Poate n-am dreptat, da? Sau poate este, dar lumea în care trăim nu e formată din cel mai bun outcome, nu? Din cel mai deștept outcome, din cel mai bun research. Poate sunt alte forțe care creează prezentul pentru noi. O fi ăsta viitorul? Full stack? Nu cred, nu știu, nu-mi pasă. Rămâne să vedem, da? Prea mic să supăr pe oricine, venind aici și distrându-mă, da? Prea mic să fac vreo schimbare. Am niște preferințe. Da? Aș vrea să scriu code web într-o lume care este widget directed, în care avem higher level of abstractions. Vreau un widget de ceas, da? Ceasul mi-arată timpul, poate are o alarmă, pe that's it. Trebuie să-l refac de fiecare dată din deep-uri, pay-uri și input-uri. Mobile guys are ahead of us. Swift UI, Flutter, da? Pentru Android, Jetpack, nu? Sau ce? Da? They figure this stuff out quicker. And they usually do. Da? They had MVC and all that stuff before us. They had everything before us. Asta e preferința mea. Nu știu dacă o să fie așa, nu-mi pasă dacă o să fie așa. Mă pensionez până atunci. Și asta este, de fapt, o problemă mare, pentru că poți să schimbi viitorul și mai ușor decât crezi. Și nici nu trebuie să fii tare deștept. Steve Jobs spunea că lumea din jurul nostru e făcută de oameni nu mai deștepți ca noi. Exemplu concret, știți cine este Brandon Eich? Inventatorul JavaScript. A lucrat la Netscape, before Mozilla de fost Netscape. Ăla a inventat JavaScript-ul. Și omul lucra la un dialect de Lisp, da? La un dialect de schimb, de fapt. Am fi putut astăzi să scriem Lisp, asupra la facultate. Paranteze multe. Da? Ăsta putea să fie viitorul nostru. Până când au venit băieții din management, de la Netscape. Și a zis, da, scuze. Lisp. A trebuit să facă, nu? Faceți la, da, la inteligența artificială, sau? O bune? Da. Nu ne pare rău. It's a good thing, man. You're ok. You're alright. No. Părinții ăștia au venit peste el și au zis, Brandon, wait a moment.
avem de luat o strategie, o decizie strategică, da? De strategică, de business, nu de programare. Dar ce lucrezi tu trebuie să-l facem să arate mai mult ca Java? Toți programatorii sunt acum pe Java. Dacă tu scoți dialectul ăsta de schimb, nu o să aibă adopție. Dar big daddy to see. O decizie strategică de business ca să scrie în JavaScript. Nu de code. S-au întors un pic mai târziu. Și au zis, Brandon, avem o decizie de marketing de luat. De marketing, din nou. Nada to do with code. Nu o să meargă numele ăsta de life script. E confusing. Hai să-i spunem JavaScript. Da? Tot ce avem astăzi este că băieții din management au venit și au mutat un scaun. That's all they did. They took two decisions. They didn't even put the work in. Brandon did. Da? De asta am avut JavaScript-ul care făcea de toate și nimic. Arăta OP și... Da? De fapt e OP. JavaScript singur îți bagi OP. Altă discuție. C-Sharp-ul... Nu-și rog ca JavaScript. Da. Dar e class based, nu e object based. Puteți să faceți chestia asta și vă recomand. Și instrumentele pe care le dau eu acum nu țin neapărat de programare, da? Țin mai degrabă de domenii din humanities. Da? Avem partea de cerbărmânie care e un aspect sociologic, avem partea asta de management de waste care e un aspect economic și art, formă. Le folosiți pe dacă vreți, folosiți altceva ce știți voi mai bine, dar implicați-vă. Pentru că dacă se implică doar oameni ca mine care vin și promovează LiveWire, PHP, copiii voștri o să vă întrebe, bă, tată, de ce facem programare de jocuri pe calculator în PHP? Tu ce făceai când veneau băieții aia și spuneau, uite ce mișto e PHP-ul, acum avem native PHP, știți? Aplicații desktop, scrise în PHP cu output nativ. Ce făceai când băieții ăștia promovau? N-ai venit și ai zis și tu, băi, there's even a better alternative. I see where you're pointing out, dar LiveWire are câteva chestii interesante, dar nu, let's not go there. Și tu ce o să zici? Ce am făcut? Nothing, huh? Just hanging around. Am făcut și eu ce am văzut că m-ați numai pe LinkedIn. V-am zis de la început că nu vă fac programator mai bun. Da? V-am zis de la început că nu vă fac programator de pe PHP mai bun. N-am făcut altceva. Știu că lumea se așteaptă la discuții foarte tehnice de la meetup-urile astea. Bă, după ce că vedeți cod toată ziua, ieșiți și voi din birou și din casă, care încă nu s-a întors din remote, după COVID, nu vreau să vedem mai mult cod. Merge careva la bere pe urmă? Nu, am venit să vedem mai mult cod și ne întoarcem acasă. This is what we live for. Dar vă dau șansa, da? Vă dau șansa să vedem un pic mai mult PHP, dacă chiar ați venit pentru PHP. Colegii mei nostalgici, vă înțeleg, da? Mi-e dor de lumea în care vedem mai mult PHP. Nu se termină aici. Da? O să continue colega mea, Diana. Eu, pe de altă parte, o să pun stop. Vă mulțumesc din suflet că m-ați ascultat. Vă mulțumesc pentru contribuții. Ok? Sper că ați rămas cu ce trebuie. Da? Dacă nu, it's all on me. Eu vă mulțumesc. I'm heading out. Thank you. Te rog. Bună! Astăzi am venit aici ca să vedem dacă Nic are dreptate sau nu, ce a zis acum. Și a zis că dacă n-are dreptate, ne scoate pe toți la o bere. Și cum altfel să demonstrăm sau să demontăm ce a zis el decât printr-un to-do? Să recunoaștem, cred că toată lumea a făcut mici aplicații de genul acesta. Pe ce se bazează de fapt? Pe un simplu template la Laravel Blade, câteva directive de LiveWire, dar ce are în spate o componentă LiveWire. Din nou, avem partea de proprietăți specifice LiveWire, partea de validări. Sintaxă simplă, Laravel Validation, dar ce avem mai departe, avem partea de Lifecycle Hooks. Acestea nu fac nimic altceva decât să randeze conținutul pe pagină, se execută în momentul în care pagina s-a randat prima dată, după care cu un eloquent ne afișează, ne ia datele din baza de date și le afișează. Bun, ce avem mai departe? Două metode simple, din nou, bazate pe Laravel Eloquent, creăm un task,
și îl marcăm ca și completat. Dar ce urmează este partea de listener. Dacă îmi permiteți, voi vorbi despre această parte puțin mai încolo când ajungem la, în această zonă. Și aici vom încheia cu metoda de render, care ce face? Pur și simplu randează view-ul principal pe care l-am prezentat la început. Bun, prin ce am trecut până acum? Prin evenimente care sunt globale. Le putem, orice componentă din orice pagină poate accesa evenimentele, poate asculta evenimente date de o altă componentă dintr-o altă pagină. Avem partea de acțiuni. În view-ul nostru aveam acțiunea de click, partea de proprietăți, lifecycle hooks, care aici în Livewire se diferențiază prin faptul că au mindset-ul de server. Deci lifecycle hooks se bazează, se execută numai pe server. Și se mai bazează pe partea de serializare, deserializare, dehidratare a informației, care ajunge din nou în baza de date. Bineînțeles, pe frontend nu avem așa ceva, că nu lucrăm cu baza de date. Și mai avem partea de nesting components. Aici conceptele sunt asemănătoare, să zicem așa. Până acum în Livewire nu am avut propuri, dar începând cu V3-ul vom avea o modalitate prin care să specificăm că anumite valori din copil sunt propuri pentru părinte. Ca și bonus, avem hot reloading without a build step, because PHP. Bun, terminăm și noi to-do list-ul nostru. Avem aici partea de checkbox-uri, din nou Laravel Blade, din nou acțiune. Ce avem mai departe în componenta noastră? Din nou avem o componentă de Livewire, pentru că, Doamne ajută, avem artizanul care ne lasă să creăm câte componente vrem. Ce observăm aici este partea de emitere de evenimente. Și de asta spuneam mai devreme că vom reveni în zona asta de listener. Ce se întâmplă de fapt? Livewire-ul așteaptă să se emită un eveniment, în cazul ăsta task completed, și ce va face? Se va duce și va apela funcția mark as completed. Și în felul acesta am bifat task-urile noastre. Din nou și aici avem partea de render care ne randează view-ul cu checkbox-urile de mai devreme. Avem prezente, cum spuneam, ca și o recapitulare, evenimentele care sunt globale, partea de shared validation, authorization and routing. De asta se ocupă Laravel. Având integrare cu Laravel, Laravel le face pe toate. Poate fi un avantaj sau un dezavantaj faptul că are integrare doar cu Laravel, momentan. Nu se știe, poate ulterior va fi integrat și cu alte framework-uri. Mai avem partea de morph real DOM instead of virtual DOM. Ce înseamnă asta și care e diferența de fapt? E faptul că pe morph real DOM ni se permite să încărcăm jQuery împreună cu componenta de Livewire în același DOM. Și, bineînțeles, AJAX requests for everything, pentru că Livewire pe asta se bazează, pe real-time updates și pe ideea de live. Și, hopa, aici vine problema. AJAX requests for everything on the server. Mulți programatori se plâng de treaba aceasta pentru că foarte multe requesturi pot îngreuna, pot face site-ul, aplicația să meargă mult mai greu. Și asta este într-adevăr o problemă, dar așa funcționează. Ce avem aici? Avem un template. Ce face? Este tradus în JavaScript, care face un AJAX request către o anumită rută, merge mai departe la server, caută clasa din care template-ul făcea parte, găsește metoda, vine, apelează metoda increment, se întoarce în răspuns și ce face? Înlocuiește vechiul DOM cu noul DOM. Am putea rezolva problema aceasta cu AJAX request prin WebSocket, dar din păcate PHP-ul nu dispune de WebSocket-uri încă, LiveView-ul folosește și în schimb Livewire V3 vine cu o îmbunătățire, să zic așa, batch request. Ce înseamnă asta? Dacă, de exemplu, avem 10 requesturi, dacă știm că avem 10 requesturi,
le facem batch și vom face un singur Ajax request pentru cele 10. Dar, într-adevăr, request-uri ne trebuie pentru fiecare acțiune pe care o facem. Dacă apăsăm o tastă, dacă utilizatorul face anumite modificări, și atunci chiar putem zice că este o adevărată problemă. Livewire-ul pe ideea asta a pornit că totul trebuie să fie live, totul trebuie să fie real-time update, dar din cauza problemelor apărute, a început să se adapteze cumva. El a început încă, învață, dar a început să se adapteze, astfel că în V3 deja avem default varianta de deferred, componente deferred, deși până acum toate erau reactive. Mai avem o posibilitate, să zic așa, de a rezolva prin lazy components. Ce fac de fapt ele? Așteaptă și se randează numai în momentul în care userul are nevoie de ele. În momentul în care sunt cerute, în care este nevoie de ele. Și prin cu ajutorul lor putem îmbunătăți performanța. Pentru că la discuția asta se ajunge. Bun. Am zis că ne trebuie server request pentru orice. Oare ne trebuie și pentru un menu toggle? Da, dacă îl facem cu PHP, ne va trebui, dar nu știu cine se chinuie să-l facă cu PHP. În cazul ăsta ne-ar putea ajuta Alpine.js, dar nu voi discuta astăzi despre el pentru că voi aduce un contraargument la ce a zis Nick cu switching languages și atunci nu continuăm, ca să nu dea berea. Și cam atât pe partea de Livewire. Am făcut un scurt to-do, sunt curioasă dacă îl faceți și voi, nu știu dacă vreți să faceți asta. Cine ar avea nevoie de un to-do, corect. Dacă aveți întrebări, eu și Nick vă stăm la dispoziție. Dacă nu, aveți contactele noastre. Pe slide-ul ăsta. Și pe ăsta. Bun, mulțumesc! Să răspundem la întrebări. Nu trebuie să fie neapărat întrebări, adică ăsta este un tip de discuție la care putem să diverge. Da? Cum zicea Marian, astea sunt probleme de acum 5 ani. Pentru mine încă sunt probleme reale. I still have code base with that stuff. Cu ce ați mai rămas după? Păi mai bine. Din punct de vedere SEO este mai bine. Păi uite, gândiți-vă că asta a fost toată povestea, nu? Cu Next și Next și așa mai departe, care sunt de fapt niște backend for frontend, ai un pattern de multă vreme, înainte să avem toată problema asta, dar ele au fost marketate ca bringing server-side rendering capabilities. Problem that we do not have with Livewire. Da? Pentru că este randat pe server. Din punctul ăsta de vedere, it's perfectly fine. E unul dintre argumentele pe care le folosește Cal pentru you don't have to work that hard pentru SSR. S-a răspuns la întrebarea? Ai folosit Livewire într-un proiect, ca să zic așa, cu da. Foarte multe request-uri? Da. Folosim în producție, cu mai multe proiecte. Am avut problemele menționate cu ele, probleme de reactivitate, probleme de batching Ajax requests. Avem WebSockets, da? Nu care rezolvau. E o problemă de încă comunitatea nu s-a hotărât în ce fel vrem să avem WebSockets. Da? Care o să fie librăria? Da? Deci e păcat, pentru că la Ravel are niște avantaje din punctul ăsta de vedere de stateless transmission. Întreabă-mă dacă aș recomanda să pornești un proiect în producție cu Livewire acum. Depinde de numărul de request. Corect. Depinde de size-ul proiectului. Livewire a apărut ca o rezolvare locală pentru el. Vreau să-mi simplific flow. And it did. Vreau să fac aplicații dinamice și toată nebunia asta without the hassle. And he did. Are we ready for huge ass enterprise apps? We are working towards it. De asta V3 ăsta care a așteptat. Și avem aplicații în producție pe care așteptăm cu sufletul la gură 20 iulie ca să se lanseze Livewire 3, ca să se lanseze toate celelalte librării de care depind Livewire 3. Din punctul meu de vedere,
pot să spun că pentru orice proof of concept sau MVC, go for it. Lovely. Nici nu mai stau la discuție. Dacă trebuie să faci tranziția de la un site care e deja în producție și deja începe să primească foarte multe request-uri, atunci da, se merită o tranziție către ceea ce facem noi acum, pentru că avem aceeași problemă. Da. Super. Aceeași problemă. La unul din problemă. Putem, dacă nu reușim să ne rezolvăm problemele, cel puțin da, să facem un grup anonim să ne plângem. Bine, să așteptăm până fac release-ul afetă. Da. Mersi. Deci voi folosiți în producție? Da, l-am folosit. Adică folosim în producție și momentan rescriem aplicația de partea de front-end în view, pentru că pur și simplu am ajuns la un număr extraordinar de mare de request-uri și începe să fac chestia la tot. Dar de ce view? Băi, nu! Spune-ne tu ce ai fost socializat, să ne recomanzi. Asta e de fapt discuția. Nu, dar asta a fost problema care am întâmpinat în ultima da. Perioadă și cam asta e singura problemă. Dar pentru orice MVC, MVP și proof of concept, go for it. Aștept 20 iulie. Sper că după 20 iulie se schimbă conversația. Nu mai este doar un instrument de MVP, ci este un instrument care poate să merge oriunde. Oriunde, unde nu. Tot, practic, am schimbat de cu părțile care sunt problematice. Da, să sperăm că... Doamne ajută! Vedem acum acea compresie de nou și la asta. Dacă se aplică sau nu. Got it. Puteți să aveți și întrebări targetate, dacă sunt întrebări pentru mine sau pentru Diana. Puteți să aveți și contraargument. Vreți să fie neapărat întrebarea. Dacă aveți ceva pe suflet, ce ați ținut. Am văzut, v-ați încrutat în timp ce vorbeam. Nu prea bine. Okay. Termin argument, de ce ai folosit LiveWire, de exemplu, în comparație cu Next.js? Deci Next.js-ul, da, este, nu e un backend, e un backend for a frontend. Dar, ca să nu le pun în aceeași categorie, asta a fost intro. Dar motivul pentru care ai folosi LiveWire, da, și nu Next.js cu whatever, este dacă ești programator de live, de la Rafe. Ăla este principalul algoritm. Ești programator de PHP și de la Rafe. Go for LiveWire. Ăsta e argumentul. De formă, rămân în lumea PHP-ului. Da? I might not have a decoupled architecture or a need for such. De ce să aduc tot waste-ul și toată ceremonia pentru un astfel de arhitectură, pentru un use case pentru care nu am nevoie, pentru care pot să-mi rezolv din zona mea de confort? Pentru că cumpărătorul softului meu does not care, but he supports the cost for this whole ceremony behind it. Clientul final nu pasă de ce folosești. Clientul final nu știe, nu-i pasă, dar tu faci lucruri creștinesc dacă faci în cel mai simplu mod pentru el. Dacă ajungi să ai probleme, cum povestea Răzvan, da? Then you have to go for a different route. Nu-i mai faci bine, îți faci bine ție, nu-i mai faci bine lui. Dar îți faci bine nici ție, ce? Despre ce vorbim? Am dat cel mai bun răspuns la acest lucru. Așa de use case până la urmă. E numai de use case. Vorbeam de interfețe, da? Că aia este tot ce contează. Dacă să fim mai tehnici, interfața este materializarea use case-ului. Ce trebuie să poată să fie în stare utilizatorul să facă când interacționează cu produsul nostru? Depinde numai de use case. Clar. Numai că, uite, problema cu use case-ul este că sunt școli, nu? Upfront architecture, sunt extremiștii de extrem programe care spun că we figure out architecture as we go. Depinde de școala din care te afli. Of course, I have my opinion. It's for a different talk. You don't figure out architecture pe măsură ce you're being fed use cases. E un lucru foarte periculos. Asta pentru că am zis, da, depinde de use case. Nu vreau să spun asta în camera. Arhitectura nu depinde de use case. Care au fost cele mai mari provocări în LiveWire? O parte de tech, lăsând la o parte request. Care au fost cele mai mari provocări? Partea de reactiv.
formularele foarte mari. Și am ajuns să le împărțim în formulare mai mici, în pagini cu formulare mai mici. Are de problema asta ne-am lovit noi. Partea asta de reactivitate, adică când trebuie să te duci pentru schemă. Stai un pic, fac o paranteză. Ce înseamnă formulare foarte mari? Gen 100 de inputuri? Nu chiar 100, dar undeva la 30 de inputuri. Pe formulă. Să vei GS? Păi da. Era pe tamuri. Sau era? Era pe tamuri. Era pe tamuri, da. Problema oricum e, trebuie să se ducă back and forth, da, pentru tipul ăsta de reactivitate, pe server. Of course it's gonna be slow. Of course. Ideea era să, ori să facem defer complet și să validăm o singură dată, un submit, sau să facem validarea pe frontend cu JavaScript. Uite, asta e o problemă pe care în .NET, cu C Sharp, cu Blazor, nu o ai. Acolo ai Blazor Server Component și Blazor WebAssembly. WebAssembly, which gets sent across to the browser. Cum ai trimite un bundle de JavaScript? Tu poți să scrii în C Sharp, da? Transpilat într-un mediu în care este interpretabil de browser fără să scrii JavaScript în between, da? Dar pentru care nu mai ai nevoie să duc pe server. E acolo. Da? Bigger bundle, da? Dacă nu vrei să scrii JavaScript, nu scrii JavaScript. Au fost, oricum au fost întrebări. Dacă aveți, de acum încolo este numai bun. We're happy că ați conversat cu noi, că ne-ați întrebat. Noi suntem recunoscători că ați venit și că ați stat, în afară de Claudiu, toată lumea. Request-urile alea sunt generate de utilizatori sau de unde s-a atât de multe? Păi da. Aveam Diana un slide la un moment dat. Cum funcționează de fapt e că noul HTML era dat pe server în funcție de acțiune care vine de la utilizator de pe browser. Acțiunea aia ajunge cu payload-ul pe server prin Ajax. Depinde use case. Dacă ai un input care este reactive, I don't know, anti-bounced, unthrottled, whatever, la fiecare pac-pac, nu ai trimis 10 request-uri. Sau dacă într-un heartbeat al aplicației, da, se colectează toate acțiunile de pe pagină, care pot fi trigger de utilizator sau pot fi trigger în aceeași interfață de, nu știu, acțiunea mea poate să trigger 3 acțiuni în alte parte. Dar alea 4 se duc rând pe rând. Da? Sunt rezolvate, sunt reconciliate pe server, dar sunt, cum îi spune, 4 request-uri care așteaptă toate răspunsul. Ce face de 3-ul? Patching. Dacă colectez într-un heartbeat mai multe, trimit unul singur cu toată informația să le rezolv pe toate. Și asta am încercat să facem și noi, ca să ne rezolvăm problema. Dar Caleb deja lucra pe chestia asta, da? Știe mult mai bine ca noi să facă treaba asta. Am așteptat cu minți. Ai zis la un moment dat de WebSocket Connections. Da. Ați încercat să folosiți MQTT? Cum? Ați încercat să folosiți MQTT? It's not a matter of ce folosim noi. A, nu era o chestie, nu. E o chestie de arhitectură a librăriei. That's all. Și în cazul de față ce ați folosit? În cazul de față am mers cu ce face librăria. Deci, librăria face... Ok, deci n-ați folosit Ajax. Chestie... Nu. Nu. Ce am încercat să ne rezolvăm problema, asta a fost, să încercăm să mergem înaintea maintainerului și să rezolvăm problema asta de patching. Am găsit workaround-uri, până la urmă le-am splituit, le-am încercat să le facem în așa fel, inginerește să nu mai genereze atâta workload. A fost un workaround care a funcționat pentru noi, acum așteptăm 20 iulie, asta este. Dar mai sunt limitări, uite. Mai sunt probleme de arhitectură, partea cu evenimentele globale, nu? Tot la fel, principiul respectat, e simplu, da? Dar în lumea asta degeaba, te ferești din event passes, nu?
Asta era și ideea cu fluxul, să avem un flow unidirecțional. Adică sunt aspecte care depinde din perspectiva din care le privești, sunt bune sau nu. Bune pentru cine? Bune pentru use case, zicea Ștefan, bune pentru utilizator, bune pentru tine ca și programator, nu? Dacă am fi avut instrumentul perfect, ar fi fost unul singur. Primul. Nu, doar conținutul trebuie să modifică. Asta este partea frumoasă când lucrezi cu DOM. Da? DOM-ul are state. Nu trebuie ținut. Modifică DOM. Da. Deci îl faci un div. Da, exact. Div face, morph div. Și asta este chestia mișto, pentru că de ce a apărut virtual DOM-ul? DOM-ul era slow. DOM-ul e un aspect de browser. Browserele au evoluat. DOM-ul nu mai e slow. Virtual DOM-ul, pe de altă parte, a rămas cu toate problemele de tipul trebuie să-l țin în memorie, da, virtual DOM-ul trebuie să-l țin în memorie. Virtual DOM-ul este un DSL, este un limbaj intermediat în sine care trebuie menținut, e o tendință extra. Să te ferească Dumnezeu să te băiască să interacționezi și să debug pe virtual DOM. Numai chiar așa rău DOM. Asta este, este motivul. Și na, mai simplu de integrat și lucrător. Virtual DOM, nici măcar nu e un singur virtual DOM. Fiecare își implementează propria implementare și da? DOM e unul singur. Morph DOM care e în spatele la LiveWire nu face altceva decât să facă diffing de noduri. Thank you. M-ați rămas blocat pe requestele, așa? Ați încercat sau ați avut vreo tentativă la un moment dat în care băi, eu nu sunt ok cu ce fac în momentul de față. There's gotta be a better way. La ce v-ați uitat? Ce ați căutat? Care a fost problemele inimii? Depinde de use case. Mergerile la state-urile alea pentru fiecare component în parte, când depinde fiecare state de alt state. Problema mea, uite, spre exemplu, cu treaba asta, e semantica implicită a use effect-ului, care în recall înseamnă ceva, dacă nu dau niciun parametru înseamnă altceva, dacă le dau ordine înseamnă altceva. Îți zic tu cu recall. Scris legacy și ea. Once you get it, once you read the documentation, you get it. Dar nu este cel mai kosher lucru pe care să-l faci. Să comunici, implicit, you have to somehow know before you come and touch down on my code base. Limba am zis că la ea cel puțin learning curve este foarte abrupt. Că tot ai zis chestia cu documentația. Până ajungi la knowledge-ul ăla, e așa, super stim. Nu știu cum e la live. Cât de ușor e pentru cineva care este ce știe pe HP să învețe live-ul. Extraordinar. Straightforward. Yes. De la Rave. Bun. Într-o săptămână deja ți-ai rezolvat, ai trecut toată documentația, să știi ce ai de făcut. Trebuie să treci practic în fază de lucru, acolo când e nevoie, atunci când e necesar. Dacă ești programator care ai făcut front-end și lumea ta este JavaScript, it's a different story, nu? Trebuie să iei și contextul de PHP de la capăt, trebuie să înveți un pic de back-end. That's a use case. Bine, nu ne dăm mine, dar putem să mai stăm să ne dăm. Deci, dacă ai schimbat LiveWire-ul, cu ce l-ai schimbat? Cu Blazor. Nimic altceva. Nu, dar exact din am început cu LiveView din Elixir, cu Elixir, când am început cu experimentele astea. Singurul argument pentru Blazor este că somehow they managed to put together the resources să galopeze librăria respectivă. Da? They do everything, they do... He does everything for his... For .NET, what LiveWire does for Laravel.
da? But somehow they had the resources să facă, ți-am spus, inclusiv implementarea asta de, de WebAssembly, care e veche rău, veche, veche rău. Între timp, celelalte comunități, comunități, they didn't even touch on the subject. Microsoft, nu sunt plătit de Microsoft. Da. Treaba cu WebAssembly, la un moment dat, chiar am zis casa pe cineva să vorbească despre... Era o persoană care, câțiva ani, foarte pasionată de WebAssembly, că putea deschis ce... Ce e unul? Și n-am reușit nici cu... După aceea, cumva, am ieșit așa din radar și nici nu știu dacă voi știți. Eu cel puțin n-am mai văzut știri legate de WebAssembly așa. Da. Mi se pare așa, a fost o idee, era bună, dar nu a avut acțiune. Da. E, e un subiect foarte mare. Da. Pot să zic acum doar că au mai fost buzzwords care au trecut prin vizor, după care au continuat să lucreze în background. Au dispărut. Doesn't matter. Dar discuția în sine, de ce s-a dus în background și unde este în momentul de față, e, poate să fie o discuție pentru un alt topic cu simplu, ușor. Bine, păi atunci vă mulțumim din suflet. Sincer, foarte impresionat de conversații, de tot. Sunt așa mișto experiențele astea de, de grup mic, unde poți să comunici și să te conectezi și să vezi reacția oamenilor. Și pentru noi este o oportunitate să mai ieșim din birou, nu? Să, să mai facem altceva în afară, să ne uităm la cod toată ziua, care vă face extraordinar. Da, nu, nu, serios, mulțumim din suflet, timpul nu e for granted, putea să faceți orice altceva, înțeleg perfect chestia asta, dar asta repet, pentru că respect că ați venit, ne-ați ascultat, ați discutat cu noi și am înțeles că e un, e un grup select și recurent, presupun că o să vin să mă ușor la prezentările voastre foarte curând, sau așa sper. Da, mulțumim, ne retragem. Mai zic eu, mai mulțumesc și ție pe cameră, da, că ai creat spațiu pentru această conferință. Oricând. Mai zic eu numai câteva cuvinte înainte să închidem. Na, un la mână mulțumesc lui Nic și lui Diana că au venit și au vorbit. Dacă aveți idei și vreți, este Cop for Speakers deschis. Oricând puteți să înscrieți sau completați direct formularul. Formularul l-a găsit pe, peste tot pe social media. Unde este Sibiu Emita, poți să găsiți și formularul garantat. Și cam atâta. În general aici să țin meetup-urile, că e gratis spațiu și mil de facultate. Doar de asta. Mai, au mai fost cazuri în care am făcut la, la EduHub, dar acolo costă bani. Așa. E frumos și acolo, dar na, aici e gratis. Exact. Eram mulțumiți, era ok. Da, da. Și cam atâta. Eu nu mai am ceva de spus. Mersi că ați venit. O seară faină continuă.